Fiți atenți, hai să vă cânt. Nana. Tot! Wow. Microphone Îmi place activated. vocea, sincer. Că îl înregistrez. Microphone muted. Știți, mă, sărăcie. Nu e asta de maimuțoi, băi. Ce? Te ia de maimuțoi. Bă, mai dă mai mulțumim, bă, ce avii? Ce-am eu? Microphone activated. Bă, Zavi. Microphone muted. Sarmale. Bă, sarmale. Eu înțeleg pe X-ray că e ce sarmale, că e fămic, așa, puțin. Fobică-ți dă ție. E fămic, Microphone activated. Termină, bă, ești prost. De ce mă să termin? Ce? Microphone muted. Văzut pe X-ray asta? E fămic. Microphone activated. Microphone muted. Ce terminat, două. Gugu. Ce-i bucuria tu de Andy ăla sau ce? Cine era, mă? Nu înțeleg, de ce nu stăm pe canalul tău, Igore, și stăm Dar pe care catul Andy? ăsta? Că nu știu. Stai aici. Andy, unde? Bă, Igore. Unde? Da, Pe mă. forum? Horror? Igore. Da, mă, prost. Igore. Nu mai băgăm de seama, dă-l drac. Uite că sunt pe publicul, nu haideți acolo, bă, să-i luăm la mișto, adevărat, mergem? Morților. Haide, mă, că pe aia, mă, că m-am plictisit de voi, hai acolo la ea. Bă, du-te, mă, tu. Uite-mă, Care era Spală-te. parola de aici, Clause? Nu știu, nu Nu-i știu. mai zi, mă, nu-i mai zi. Clause, tu mă iubești pe mine, zici mie parola. Hai că te întreb pe Lăsărăpă. Ai ești viteză. Nu știu ce zice User asta. left your channel. Ami. Microphone activated. Băi, ce-ai făcut, monere, mă? Mamă. Terminatule. Terminatule. Cine, mă? Te. Bă, bă, Horia. Da. E pe horror pe ăla? Care? Să mă întreb pe mine? Nu Andy știu, mă, și mi-a cum ai apărut zis? pe Facebook unul, Andy, User Andy. joined Mi-a your channel. ținut pe prieten și pe că le-ai dat prieten. Da, mamă, hai că mă duc acum. E fămică lui X-ray asta, mă. Taci putu-ți, Dumnezeu. Îmi imaginez pe X-ray, bă, ce supărate când trece pe lângă o șaurmerie. Mamă, Care coaie, este, dar mă, frate? ce glume ai. Dar ce, mă, Ceavi, de ce faci așa? Microphone muted. Mamă, m-a dat ăsta afară. Bă, X-ray, dar vezi, mă, frate, că nu, dacă nu mai ai admin, nu mai poți să suferi. Microphone activated. Da? Microphone muted. Că mă râd de ăștia. Păi, dar vezi, frate, că acum am venit... Stai un pic, mama. Gata, frate, am venit să te iau la mișto. Hai un pic, mă. Înțelegi? Știi că noi eram certați ultima dată, nu? Eram sau nu? Păi cum să nu? Nu eram, mă, vezi de E, treabă. nu? Eram pe bune. Dar ce, mă, crezi că mai contează când ne certăm, nu când ne certăm? Tot un ratat ești, adică Mamă. tot aia e, știi? Dar nu, acum nu. Păi vă că eu te întreb aici, acum să stau la acasă, tu nu-mi răspunzi, zici că te iau la mișto. Eu vreau să-mi port o conversație serioasă cu tine, tu mă iei la mișto. Nu e normal să-ți răspund cu aceeași monedă. Bă, Igore, Horia, zi-mă, cum îi se pronunță numele ăsta lui Zavi ăsta? Zi-mi și Nu mie. mă, de unde știu eu. Nu faci pe prostul cu mine, De nu? unde vrei să știu? Mă vezi tasul? Vezi că n-ai admin și zic de... Și pe tine, mă. Pe acolo. Șeful meu. Zi cum ți se zice, mă, adevărat. Microphone muted. Nu fiu obraznic, că mă Microphone zic cu activated. țările lui măta. Și ne supărăm. Ce ești prost. Zi, mă, cum te cheamă? Zi-mi numele tău. Vezi că ăla-i de pe Sam, bă, Horia. Nu. Ține-ți dracu pe el. Nu știu. Bă, Ceavi. Bă, Nu te da Ceavi. mesaj? Nu. Ceavi. Pe mine nu cu mesajele. Grație, fămică. Ce e, mă? Grație, fămică. Dacă vă pe băiat. Eu zic pe ăla.
Ce mă, că din baia mare faci baia mică, e bun? Microphone muted. Mamă, ce glumă are ăsta. Aduceți distonocalul. Microphone activated. Da, vorbiți voi acolo, nu? Mă glume, bă. Microphone Păi vezi că muted. eu le am, vorule. Le ai, în gură le ai. Nu știu ce să spun. El nu crede că vorbește cu măsa. Bună. Că te iau, te prinzi, te trag de urechi. Numele meu este Pelagina. Vrei să facem bănuți X-ray? Nu, vreau să-mi fac nasul mare. Nu, uite-te, eram puii mea, e genial, eu mă vând dacă să coaie. V-ați uitat? Da. Hă? Eu nu prea mult. Bună. Numele meu este Felaoana. Vrei să fii... Gata, te-ai supărat, Horia, nu?